Am regăsit la un nou episod din Roblox, jucăm Wild Revolver. Suntem aici cu Miha, David, Șuteu și cu... ne-am reciproc. Și da, și da atât. Îl auziți pe David Pușcă și David Șuteu dă țipă de... Mamă, ce mi-a dat-o, frate. Suntem prea mulți și arma ne mănâncă. Aoleu, doamne, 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 să ură pe aici. Ok, deci nu înțeleg jocul ăsta. Dai. E shooter, trebuie să împuști. Împușcă inamici. O să telefonul fratelui meu până mi se încarcă pe al meu. What? Îți dă David, ți-a dat David. Mamă, ce ciudat. Mamă, uite-l. Bă, m-a omorât. What the frick? What the frick? Nu mai jurați că mi se banează canalul. La mine Nu mai jurați că mi se banează. L-am mort, mamă, l-am luat. fac. N-am net. Eu cum vreau. Taci, mă, că îmi banează ăștia canalul. Nu banează. Nu, că Iar îmi dacă banează. banează o să muriți. Taci, mă. N-ați auzit nimic, nu? Doar că n-ați auzit. Bă, frate, dar stă și campează omul. O să mă joc și eu? Nu încă. Cel puțin încă. Hai, păi. Eu nu știu să fac nimic. Da, încerc, dar... Unde sunt mărlămoi? Mărlămoilor, unde sunt? Mamă, ce am dat lui ăla. Ok, cred că o să joc doar eu, pentru că David o să joacă. Mi-e frig. Să frig. Mamă, bă, dar scuze, te-am lovit? Nu. N-am vrut. Hai că pe încă nu te-am băgat în joc. Mamă, dar suntem Care slab. sunteți voi? Noi suntem ăștia șerifii, ăștia cu pălării roșii. Nu, deci voi sunteți Noi echipa... pierdem. Voi sunteți echipa... Albastră. Noi suntem aia care pierdem, adică. Aia fără net. Da, aia fără net. Ce frumos, s-a omorât și plocă? L-a omorât. Avem net luat din nivelați. Da, net la carton. Mama! Bă, dar unde m-a luat, frate? Noi l-am luat netul de la... Iana Lili. Stă și campează în continuu. Unde n-ai băi, mă? Unde ești? Iana Lili. N-am prins. Cine mai e pe aici? Uite-l. Nu, ăla e cu mine. Da. E Mihai, cred. Nu. Eu sunt roșu. Da, păi și toți suntem roșii. Bine, în afară de inamici. Ce-am făcut, mă? Ce-am făcut, mă? Am pierdut. Nu înțeleg ce vreau să mă aici. Și tu zbori. Nu, asta e joc. Ia stai că-ți dau... Nu știu ce fac. Dau date mobile, dar nu știu cum dau, mă, date. Dar cum îmi cumpăr prostică? Nu știu cum merge. Uite, zice apasă pe E. Apasă pe E, care... Stai, am o idee. Nu te Am duci o la ăla idee. și E. vorbești. Nu merge. Stai un pic. Te duci la ăsta. Mă, ce ciudat e flicurât. Da, nu e joc de modă veche și e nasol cu camera. Uite ăsta. Păi încerc, dar zice apasă pe E ca să vorbești. E joc de la de modă veche și are camera nasoală. Începe. Eu am ieșit ca să văd. Intru în configurări să văd ce are datele celulare. Am că o să fim cowboy. Noi aici planificăm să jucăm toți. Toți 5, da? Se pare că din toți 5 ne jucăm decât 2. Deci 2 ne jucăm. Major decât eu. În mare parte. Nu știu, de unde n-ai bama la, nu știu. Cât e? 2. Da, dar noi sunt. Bă, dar ne-a băgat-o cu șerifii. Asta trebuie să meargă acum. Chiar dacă n-am pus din cap. Ce am, frate, stau strâmb. Eu nu știu să joc jocuri de astea. Bă, da,
ăsta. Ba nu zboară. Nu e hacker. Cream că e hacker. Am avut impresia că zboară. Deci videoclipul ăsta e un fail. Nu, că mai sunt eu încă care joacă și pierde. Ce mă enervează. Bă, frate, cum trage el așa? Nu știu, vrei să ne jucăm Tower of Max? Nu am chef să spar telefonul azi. Find the codes. What, the what? Să găsești coduri. Nu, că nu știu să le țin. Nu să le țin minte. Da, îmi dau seama că e Obi, nu s-a atât de prost. Nu. Mamă, cine am Obi? Bine, stai un pic. Mamă, da, nu mai stau. Deci mereu mă bagă fix în echipele alea cu cei mai slăbi jucători. Să jucăm așa. Intră pe ce vrei tu, că m-am plictisit deja. Intră. Timor. Dar n-am chef de astea. Am ajuns eu în loc. Nu. Ce jucăm atunci? Nu știu, dar n-am chef de alea cu Timor. Nu-mi plac mie alea. Hai, Uite ce? Dar lasă-mă, un pic, Eddie. Nici nu te joci tu și ce să mă joc. Speed draw. Ce? Speed draw. Ia vezi, intră pe el. Acum câți prieteni ai tu? Eu am 29. 86. Dacă m-ar băga și pe mine azi ar fi șmecher. Da, știu. Biletul de la mine nu mi ajunge până aici. Dacă la ce? Olei, joc. Nu mai contează. Ce? Nimic. E ala de desenat. Da, nu îmi place. Mă gândeam altceva, cream că e alt joc. Am avut impresia că e alt joc. Da, hai să încercăm acum. Nu o să-mi pune la desenat deloc, dar... Dar zicem pe bune care sunt ale noastre. De ce? Zicem pe bune care sunt ale noastre. Păi atunci nu pierdem instant? Ce? Păi nu pierdem instant dacă facem așa? Și noi v-am făcut, de ce nu merge să sară așa? Bine, deși într-un fel e bine că urlăm aici, pentru că pe filmarea asta nu știu ce are, dar mă aud foarte, foarte încet, trebuie să urlu ca să mă aud. Ce vreau să aude Alma. Are și-a luat Prime. Prime, dar nu place Prime și la noi și-a luat un coleg. Dar începem sau ce facem? Stăm aici și ne plimbăm? Ia dă-mă un pic, ia dă un pic. Care-i parola la internet? Nu știu, nu... Stai un pic, ia. Stai să bag, stai că sunt pe filmare, stai că sunt pe filmare. Mi-a desactivat filmarea și mi-a făcut, frate. Cine a prins de tot? Stai un pic, dă-i disconnect că mă enervează deja. Ți-am dat date mobile, aia conectați-te. E rât, atât și atât. Hai să... Ce jucăm până la urmă? Nu știu, conectează-te mai întâi la internetul. Rât, vezi. Asta să fie rât. Nu are nicio parolă. Abia așa o dau să se facă. Rât, ăla. Cred că e conectat, nu? Da, am zis, e conectat. Ok, hai, intră pe ceva. Speed? Speed draw? Sau am chef de ăla, nu știu să desenez eu. Nu știu, nu jucăm nici eu, nu știu să jucăm. Zice? 97. Vrei să jucăm un Obi sau ceva? Nu știu. Să ia, dă-i join pe mine, dă-i join pe mine că am găsit un joc care e posibil să-mi placă, să ne placă. E un joc, dar a devenit popular, cred că recent, acum nu știu. Ai auzit vreodată de The Long Drive? Ok, bine.
stați, Robi, stați puțin. Ce? Nu cred că este chiar de lung vreme așa. You join me. Oh. Mihaela, unde ești? Te-am văzut. Salut! Bă, dar mi-a spus avatarul șmecherul ăsta. Bă, al David ăla. Nu, am dat și Nu e al David ăla. Trușcă. E sub ea. Nu e mă sub ce. E sub ea. Mamă, e Torgi cu sigură. Uită-te. Unde să mă uit? Da. Wow, ce caracter frumos am. Nu, e că nu mai este. Nu știu cum facem, mă, nu știu cum mai jucăm. Da, așa, păi tu erai bloc, bă, tu erai în meniu, mă. Tu stăteai acolo în meniu, mă, zoi. Așteptai să-i încarci și tu stăteai în meniu. Hai, mă, mi se mai încarci cu mine, dar tu trebuia să apeși pe ăla, să se te scoată. Crazy. Nu contează. Te miști, te mișcați, asta, ia mișcă. Te miști! Ești aici? Da, uite! Uite, te vezi? Trebuie să nu te băgăm din greșeală cum ăsta. Cred că e problema la ecran, că rest nu știu, văd că te vezi. Cred că o să intru singur, nu știu cum mai stau. Asta este, mă bag singur. Cred că dar dă-ți naiba, ce e cu internetul, cartofi? Ai înțeles ce-am scris? Unde? 6 lei? E Edi. Înțeles 6 lei. Dacă mergem și noi acasă. 9 și 10 minute. Haide. Dar ne conduce cineva? Eu. Hai. David, tu plecai cu telefon? Nu mai are telefon, mă, el. Aoleu. Mamă, să știi de long drive. Tactul greu. Oh. Mamă, ce lungă mare am. Ce mână lungă am. Mamă, mi-e foame. Mă vreun buton sau ceva? Aha. Ciudat, da, să zicem.
Окей. Да, весь смачний. Так, це